Hollywoodul este locul unde stelele se nasc, iar unele dintre ele nu doar că strălucesc pe marele ecran, ci și își construiesc adevărate imperii financiare. De la seriale cool la afaceri imense, următorii 5 actori ne arată că succesul poate veni în multe forme. Hai să vedem ce îi face pe aceștia adevărați maestri ai banilor. 1. Jerry Seinfeld, regele comediei cu avere de milioane. Jerry Seinfeld e mai mult decât un simplu comediant. El a revoluționat industria sitcomurilor cu serialul Seinfeld. Diferența este că, pe lângă umorul debordant, Seinfeld a profitat de contracte și drepturi de autor care i-au adus o avere estimată de peste 900 de milioane de dolari. Serialul său, considerat printre cele mai bune din istorie, este încă redifuzat și pe platforme de streaming, generând venituri constante. În plus, Seinfeld a știut să investească în imobiliare și alte afaceri, demonstrând că mintea sa de comic poate fi la fel de sclipitoare și în domeniul financiar. 2. Robert Downey Jr., de la probleme personale la Imperiul Marvel. Povestea lui Robert Downey Jr. este una a renașterii spectaculoase. După ce a trecut prin momente dificile din cauza problemelor personale și legale în anii 90, Robert a reușit o revenire spectaculoasă, devenind chipul francizei Marvel prin rolul lui Tony Stark sau Iron Man. Alegerea Marvel de a-i acorda o șansă a fost una dintre cele mai inspirate decizii din istoria filmului. Downey Jr. nu doar că a dat viață unuia dintre cele mai iubite personaje din cultura pop, dar a și negociat contracte care îi ofereau o parte din încasările filmelor. Datorită acestei strategii, averea sa a crescut enorm, fiind estimată la peste 300 de milioane de dolari. Pe lângă actorie, s-a implicat și în producție și are diverse investiții în tehnologie și energie verde. Robert Downey Jr. este exemplul clar că talentul, alături de un comeback bine gândit, pot transforma o carieră riscantă într-o poveste de succes incredibilă. 3. Dwayne The Rock Johnson, din ringul de wrestling în topul box office-ului. Dwayne Johnson, cunoscut și ca The Rock, este un veritabil titan al divertismentului. După o carieră impresionantă în wrestling, el a făcut tranziția spre actorie și a devenit unul dintre cei mai bine plătiți actori de la Hollywood. Filmele în care joacă, fie că sunt acțiune, comedie sau aventuri, aduc constant milioane la box office. Dar nu se oprește doar la filme. The Rock are parteneriate în domeniul băuturilor, propriul brand de tequila, Teremana, modă și fitness, iar prezența sa colosală pe rețelele sociale îl transformă popularitatea într-o sursă de venituri semnificative. Cu o avere estimată la aproximativ 800 de milioane de dolari, el dovedește că energia și carisma pot fi transformate în bani mari pe scară largă. 4. Tom Cruise, misiune imposibilă transformată în realitate financiară. Tom Cruise este un nume sinonim cu acțiunea intensă și cascadoriile spectaculoase din filme. Nu e vorba doar de rolurile sale iconice în serialul Misiune Imposibilă, ci și de implicarea sa activă în producția filmelor. Controlul creativ asupra proiectelor în care participă i-a permis să facă parte din câștigurile remarcabile la box office, depășind barierele tipice ale unui actor obișnuit. Continuând să atragă audiențe de toate vârstele, Tom Cruise adună o avere de peste 700 de milioane de dolari, demonstrând că pasiunea pentru acțiune și dedicarea cu care se implică în fiecare producție sunt rețeta succesului financiar în Hollywood. 5. George Clooney, eleganță și strategie în afaceri. George Clooney este un actor emblematic, cunoscut pentru eleganța pe care o aduce pe ecran, dar și în afara lui. A primit numeroase premii și recunoașteri pentru cariera sa cinematografică, însă adevărata lovitură financiară a venit din afaceri. Implicarea sa în brandul de tequila Casamigos a fost o decizie de geniu. După ce a contribuit la dezvoltarea brandului, Clooney și partenerii săi l-au vândut pentru aproape $1 miliard.
Această mișcare l-a transformat într-un veritabil investitor, demonstrând că spiritul de afaceri poate merge mână în mână cu talentul actoricesc. Clooney rămâne un simbol al modului în care imaginea personală și abilitățile de negociator se pot transforma în beneficii financiare impresionante. Aceste povești ne arată că în lumea Hollywoodului succesul nu vine doar pe bază de talent în fața camerelor, ci și prin strategii financiare și afaceri inteligente. De la Jerry Seinfeld la George Clooney, fiecare actor și-a găsit calea de a transforma faima în avere și, prin asta, a demonstrat că atunci când îți pui mintea la contribuție, limitările sunt doar niște obstacole de depășit. Hollywoodul nu e doar despre roluri memorabile, ci și despre cum îți construiești imperiul pas cu pas.